mesaj de interes public. Fă cunoștință cu pernele Pillow Pets. Pillow Pets sunt acele animăluțe drăguțe care se transformă în perne adevărate. Sunt moi și pufoase, numai bune de luat în brațe. Mămici, copilașii voștri vor adora aceste perne în formă de animăluțe. Doar desfaci curelușa și animăluțul se transformă instantaneu într-o pernă normală. O împăturești, prinzi curelușa la loc și ai iar un animal simpatic. E simplu și distractiv. La joacă, la somn, oricând. Copiii de toate vârstele adoră Pillow Pets. Avem o buburuză, un cățeluș, un unicorn și o albinuță. Oricine are nevoie de o pernă. De ce să nu fie una simpatică? Pillow Pets sunt excelente în călătorii. Uite, pijamalele intră perfect. Sunt ideale pentru nopțile petrecute la bunici. E mai mult decât un simplu animăluț de pluș. E o pernă pe care copilul sau nepotul tău o va folosi în fiecare noapte. E un animăluț cu folos. Pillow Pets e fabricată dintr-un material foarte moale de înaltă calitate. Cusăturile rezistente îți garantează ani de distracție și nu fac probleme când o speli la mașină. Pillow Pets e atât de moale și de pufoasă încât odată ce a luat-o în brațe, copilul sau nepotul tău se va îndrăgosti pe loc de ea. Peste 1 milion de copii se bucură deja de propria Pillow Pets. Fiecare Pillow Pets e simpatică și unică. Cel mai greu e să o alegi pe a ta. Avem o buburuză, un cățeluș, un unicorn și o albinuță. Dacă mergi la o aniversare sau la o ocazie specială, Pillow Pets este cadoul ideal. Sună acum și comandă Pillow Pets pentru doar 99 de lei. Imaginează-ți bucuria copilului tău când va primi propria Pillow Pets. Moi și pufoși, Pillow Pets sunt partenerii ideali de somn, joacă sau călătorie. Animăluțele drăguțe și jucăușe se deschid în perne normale și sunt cadoul ideal pentru toți copiii. Alege unul dintre cele 4 animăluțe: buburuză, albinuță, cățel sau unicorn. Nu mai sta pe gânduri. Adoptă acum un Pillow Pets. Vrei să-ți fie cald când este frig afară, dar nu dorești să-ți încarci factura la căldură? Păturile sunt bune, dar alunecă tot timpul, iar când trebuie să te întinzi după ceva, mâinile îți sunt prinse înăuntru. Dar gata cu acest skin. Acum ai Snuggy, pătura cu mâneci. Snuggy chiar îți ține de cald și ai totodată libertatea de a-ți folosi mâinile. Acum poți butona telecomanda sau poți citi o carte fără griji, la căldură, în timp ce stai confortabil. Snuggy e făcut dintr-un material ultramoale, gros, pufos, cu mâneci supradimensionate, ca să-ți poți mișca brațele și să poți folosi mâinile fiind învăluit de căldură. Snuggy este super mare, cu o dimensiune unică, te menține cald din cap până în picioare. Gata cu picioarele reci. Iar cu Snuggy te miști prin casă și tot îți este cald. Perfect pentru bărbați, femei și copii. Mânecile îți lasă mâinile libere, așa că îți poți ține copilul în brațe sau animalul de companie lângă tine. Este perfectă pentru serile răcoroase când stai afară ca să-ți fie cald la evenimente sportive și e ideală în camerele de cămin unde e frig. Snuggy se spală la mașină, așa că îți va oferi ani de căldură și confort. Sună acum și vei primi o pătură Snuggy ultra călduroasă și moale pentru doar 89 de lei. Este disponibilă în culoarea albastru regal. Comanda acum și ai bonus lampa noastră de citit compactă cu aprindere la apăsare. Doar ai apăsat și lampa se deschide și se aprinde pentru mai multă lumină acolo unde ai nevoie. În valoare de 100 de lei este a ta gratuit. Ofertă incredibilă. Intră acum în clubul nostru de 5 stele și vei primi a doua pătură Snuggy și a doua lampă de citit cu o reducere de aproximativ 88%. Fantastic! 2 Snuggy și 2 lămpi la prețul special de doar 100 de lei. Doar pentru cei care se înscriu acum. Snuggy este marea senzație a acestui sezon. O pătură care îți permite să te miști în voie, ținându-ți de cald în permanență. Bonus! Ai și lampa de citit cu deschidere la apăsare. Sună acum pentru oferta incredibilă. Intră în clubul nostru de 5 stele și vei primi a doua pătură Snuggy și a doua lampă de citit cu o reducere de aproximativ 88%. Nu rata ocazia! Comanda acum! Avem o ofertă unică! Doar acum poți avea cel mai tare produs pentru mașina ta la un preț incredibil! Smart Pen, doar la 99 de lei. Da, ai auzit bine! Economisește 50 de lei! Nu poți rata! Doar în limita stocului! Dar asta nu e tot! Te-ai săturat să-ți vezi mașina zgâriată? Să cheltuiești o avere pe reparații? Ai prea multe urme și zgârieturi pe mașină? Îți prezentăm uimitorul corector Smart Pen, descoperirea revoluționară din Statele Unite. Soluția perfectă pentru acoperirea zgârieturilor de pe mașină în doar câteva secunde. E foarte ușor de folosit. Doar apeși vârful aplicatorului de-a lungul zgârieturii și lași să se usuce. Foarte simplu și practic. Tehnologia Smart Pen umple, acoperă și protejează împotriva coroziunii. Nu-ți mai face griji din cauza zgârieturilor. Smart Pen le acoperă în câteva secunde. Acoperă zgârieturile de pe oglinzile laterale, portiere
capotă, portbagaj, aripi, de lângă faruri, de pe plafon, de pe apărătoare. Doar aplici Smart Pen peste zgârietură, iar formula sa cu acțiune rapidă umple și acoperă zgârietura instantaneu. Este incomparabil cu celelalte produse similare de pe piață și nu vei mai cheltui o avere pe mecanici și reparații ale caroseriei. Smart Pen este ideal pentru orice mașină și orice culoare, chiar și pe vopsea metalizată. Smart Pen, sistemul revoluționar fabricat în Statele Unite, acoperă urmele și zgârieturile de pe mașina ta. Te poți alege ușor cu urme și zgârieturi pe aripă când parchezi. Dar cu Smart Pen le acoperi în câteva secunde. Cu el poți acoperi și zgârieturile de pe motocicletă. Nu mai arunca mii de lei pe reparații, doar pentru câteva imperfecțiuni. Acum poți acoperi zgârieturile chiar tu în doar câteva secunde. Smart Pen este fantastic, nu-ți va veni să crezi. Produs original Top Shop. Smart Pen are în vârf un sistem ce permite adaptarea la orice tip de suprafață. Nu-ți mai face griji pentru zgârieturi. Smart Pen le acoperă în câteva secunde. Tehnologia Smart Pen umple, acoperă și protejează împotriva coroziunii. Iată ce vom face cu această mașină sport. Vom zgâria capota cu acest cui. Dar nu e nicio problemă. Aplicăm Smart Pen peste zgârietură și priviți cum acoperă zgârietura chiar sub ochii noștri. E incredibil! Smart Pen se poate folosi pentru orice mașină, orice culoare, chiar și pe vopsea metalizată. Acum poți acoperi zgârieturile chiar tu cu Smart Pen, produs original Top Shop. Aplică Smart Pen peste zgârietură, iar formula sa cu acțiune rapidă umple și acoperă zgârietura instantaneu. E incomparabil cu celelalte produse similare de pe piață și nu vei mai cheltui o avere pe mecanici și reparații ale caroseriei. Ți-ai zgâriat portiera? Acoperă cu Smart Pen. Ți-ai zgâriat capota? Acoperă cu Smart Pen. Ți-ai zgâriat oglinda laterală? Acoperă cu Smart Pen și scapă de griji. E foarte ușor de folosit. Doar apeși vârful aplicatorului de-a lungul zgârieturii și lași să se usuce. E atât de simplu și practic. Tehnologia Smart Pen umple, acoperă și protejează împotriva coroziunii. Nu-ți mai face griji din cauza zgârieturilor. Smart Pen le acoperă în câteva secunde. Smart Pen este fantastic! Nu-ți va veni să crezi! Produs original Top Shop. Smart Pen are în vârf un sistem ce permite adaptarea la orice tip de suprafață. Acum poți acoperi zgârieturile chiar tu cu Smart Pen. Produs original Top Shop. Comanda acum uimitorul corector Smart Pen la prețul incredibil de doar 99 de lei. Fantastic! Economisești 50 de lei. Dar stai, dacă suni acum, vei primi dublu. Gratuit încă un corector Smart Pen. Ai auzit bine? 2 corectoare Smart Pen la preț de unul. Dar asta nu e tot! Profită de această ofertă și vei primi Smart Polish pentru întreținerea interiorului mașinii. În valoare de 70 de lei, îl ai acum gratuit la fiecare Smart Pen comandat. Îți poți reface, proteja și lustrui interiorul și caroseria mașinii. Ți-ai zgâriat portiera? Acoperă cu Smart Pen. Ți-ai zgâriat capota? Acoperă cu Smart Pen. Ți-ai zgâriat oglinda laterală? Acoperă cu Smart Pen și scapă de griji. E foarte ușor de folosit. Doar apeși vârful aplicatorului de-a lungul zgârieturii și lași să se usuce. E atât de simplu și practic. Tehnologia Smart Pen umple, acoperă și protejează împotriva coroziunii. Doar acum poți avea cel mai tare produs pentru mașina ta la un preț incredibil. Avem o ofertă unică. Smart Pen doar la 99 de lei. Da, ai auzit bine. Economisește 50 de lei. Nu o poți rata. Grăbește-te, stocurile sunt limitate. Sună și comandă acum corectorul Smart Pen, produs fabricat în Statele Unite. Gratuit vei primi încă un Smart Pen și bonus Smart Polish, produsul pentru întreținerea interiorului mașinii. Toate sunt în valoare de 400 de lei, dar acum tu le ai la incredibilul preț de doar 99 de lei. Fantastic! Economisești 50 de lei. Sună și comandă acum. Nu mai ezita, stocul este limitat. Sună și comandă acum. Mesaj de interes public.